Dacă privim omul doar din punct de vedere biologic, el este animal. În momentul în care îl vedem ca și om, acolo intervine deja sufletul. Și ca să exemplific, să înțelegem, uitați cum spune. Deci dacă doi oameni sunt flămânzi și între ei pui o bucată de carne, instinctul animalic îi face să se lupte ca să nu moară de foame. Instinct care ține de ego, de iubirea de sine. De aceea Hristos, când ne invită să pășim pe calea Lui înspre îndumnezeire, înspre transformarea noastră, Hristos ne spune, cel ce vrea să vină după mine să se lepede de sine, de iubirea egoistă, să se lepede de partea animalică din el, de instinctele animalice din el și să pășească pe următoarea treaptă unde este iubirea de semeni. Pentru că pe a doua treaptă, unde lucrează sufletul cu sentimentele și cu emoțiile, acolo dacă suntem doi oameni flămânzi și între noi este o bucată de pâine, ne gândim unul la celălalt. Mă, și mie mi-e foame, și o să-i foame. Hai să o facem pe din două. Așa gândim, da? Asta înseamnă iubirea de semeni. Asta înseamnă iubirea de aproapele. Să nu mai gândesc doar la mine, să mă gândesc și la aproapele. Că și el are nevoie, și el are dureri, și el are bucurii, să le putem împărtăși. Asta înseamnă iubirea de semenii noștri. Asta este porunca pe care spune Hristos, să vă iubiți unii pe alții. Iar dacă vrem să urcăm sus, pe treapta de sus, treapta cea duhovnicească, unde trebuie să ajungem, dacă vrem să intrăm în Împărăția Lui Dumnezeu, este obligatoriu, dragii mei, să experimentăm și viața aceasta duhovnicească. Pentru că, gândiți-vă dumneavoastră, dincolo, nu mai este materie. Dincolo este lumea duhurilor. Suntem chemați să ajungem în lumea duhurilor. Dumnezeu este Duh și noi devenim Duhuri după ce plecăm din lumea aceasta. Asta ce înseamnă? Asta înseamnă că la nivelul al treilea nu mai contez eu, ci contează celălalt. Ia-tu toată bucata. Ia-tu toată bucata asta de pâine sau de carne. De mine are grijă Dumnezeu. Să știți, dragii mei, că Hristos nu ne cere lucruri imposibile. Dumnezeu știe cât putem și niciodată nu ne-a cerut să facem ceea ce nu se poate. Ați auzit că zice Hristos să iubim pe vrăjmașii noștri. Și acum întreb, dacă trăim la nivelul biologic al animalului, poți să-ți iubești vrăjmașul? Nu. Dacă trăiești la nivelul emoțiilor și sentimentelor, poți să-ți iubești vrăjmașul? Nu. Că intervin emoțiile, sentimentele. Cum să? Dar mie, ce mi-a făcut? Dar cât am făcut eu pentru el și uite cum mi-a răsplătit și așa mai departe. Ce sunt astea? Emoții și sentimente. Să știți că oamenii ajung la depresie nu din pricina instinctelor, ajung la depresie din pricina emoțiilor și a sentimentelor, a traumelor psihice. Psihe, în limba greacă, este suflet. Însă partea cea duhovnicească se cheamă în limba greacă pneuma, adică Duh. Și atunci Dumnezeu spunea că nu ne cere să atingem un prag pe care nu-l putem atinge. Îl putem atinge. Și avem exemplu, îmi vine în minte acum pe Mircea Vulcănescu, poate ați auzit de el, și de alți frați de-ai noștri care au pătimit în închisorile comuniste și care s-au jertfit pe ei pentru a supraviețui alții. Valeriu Gafencu, Sfântul Închisorilor, și-a dat medicamentele pentru tuberculoză unui pastor baptist cu care era în închisoare, Richard Wurmbrand. El a murit la 27 de ani din lipsa acestui medicament pe care îl dăduse celui care era un pic mai în vârstă decât el. Și acela a supraviețuit, a emigrat în Statele Unite și a trăit până la 93 de ani. Mircea Vulcănescu s-a întins în celulă jos pe ciment, pe cimentul care era plin cu apă, de 5 cm era apă în celulă, și s-a întins pe spate ca pe pieptul lui să doarmă un tânăr care și el era bolnav de plămâni. Tânărul a scăpat, Mircea Vulcănescu s-a dus. Dar vedeți, asta ce înseamnă? Asta înseamnă că omul a atins deja o stare duhovnicească. Eu nu pot să
e vrăjmașul și nici nu pot să-mi dau viața pentru semenul meu dacă nu am atins această stare domnicească. De ce? Pentru că la nivelul 1 biologic și la nivelul al doilea instinctual intervine ego-ul și grija de mine. Mă, să nu mor. Cât de mult l-aș iubi pe asta, dar până acum, până la urmă, stai, știți că aveam noi vorba aia, că decât să plângă mama, mai bine să plângă mama. Ei, asta ce înseamnă, dragii mei? Asta înseamnă că noi, fiind fiii lui Dumnezeu și fiind fii ai luminii, trebuie să urmăm această cale. Asta este sensul vieții noastre.